Pentru echipa favorită toată lumea strigă și în picioare se ridică. Batem toți din palme și strigăm cât putem. Astăzi joacă Steaua și iar o să învingem. Forța Steaua! Forța Steaua! Forța Steaua! Ultra E, hey, cine stai armata Ultra E? Hey. Avem istorie măreață și un viitor strălucit. Sunt stelist până la moarte și am să mor fericit. Europa a fost a noastră, este și o să fie, pentru echipa roșie-albastră care joacă cu mândrie. Forța Steaua! Forța Steaua! Forța Steaua! La noi mingea, vă spunem bun venit în Ghencea și să vă mai explicăm, astăzi o să câștigăm. Forța Steaua! Cine stai armata Ultra E? Forța Steaua! Cine stai armata Ultra E? Forța Steaua!